Unde este echitatea în condițiile în care ați tăiat bani de la mame, de la pensionari, de la studenți, de la toată lumea prin creșterea de TVA? În schimb, ne împrumutăm cu 17 miliarde de euro bani pentru înarmare prin programul SAFE. Înțelegem că este un război la graniță, dar omul de rând se uită la veniturile sale. Ce îi răspundeți unui pensionar, unui angajat, unei mame care vă întreabă de echitate? Mulțumesc. Da, sunt două aspecte. Prima legată de premizele de la care ați plecat. CASS-ul este o sursă de venit pentru Casa de Sănătate. Aoleu, ce gafă ai făcut! De cum? Eu plătesc CAS pentru salariile de la Casa de Asigurări? Atât? Vai de mine! Vai de mine, bă, dar deștept, deci, bă. Care trebuie să asigure servicii decente pentru toți cei care ajung la un medic în România. Aoleu, ce înseamnă serviciu medical decent? Ia, mă, hai că deja m-ai enervat. Ori nu poți să ai servicii medicale gratuite. Cum, mă, servicii medicale gratuite când eu plătesc CAS, mă? Bă, tu te auzi ce vorbești? Nici pentru pensionari, nici pentru oameni cu probleme de invaliditate, nici pentru mame, nici pentru adulți, nici pentru copii, dacă sistemul nu este finanțat. Vai de noi, bă, omule, stai să ne înțelegem, mă. Pensionarii și așa mai departe, bă, ăștia ori plătit CAS, ori plătit taxe, mă, deștepților, bă, căpoșilor, bă, că voi vă cam întindeți acolo fără să mai aveți plapumă și începe să las și plapuma noastră și începe să mă enervați. Bă, oamenii ăștia au plătit CAS, bă, au ajuns la pensie, o pensie mizeră, bă, o pensie mizeră, asta dați voi, da, dar ei au plătit taxe, bă, la stat, bă, nebunilor. Ori dacă ai doar 6,3 milioane de contributori, cum aveam, și 16,5 milioane de beneficiari, nu funcționează acest sistem. Să știți că niciun vehicul media nu funcționează dacă nu are venituri. Păi bă, căposule, că mă uit la tine și ai un cap atât de mare să mă ar trebui să ai o inteligență mai ceva ca și ultima fiță de calculator. Bă, dăștăptule, bă, dacă eu cotizez ții acum CAS și tu iei banii ăia, tăți, bă, nebunule, că numai un leu să pui, nu pune sume de alea care îți dăm noi tăți, da? Pune numai sume modice, bă, da? Ia banii ăia și bagă într-o bancă în Elveția, trăznitea Dumnezeu. Da? Și când ajung eu la pensionare, bă, tembelule, peste 50 de ani, să-mi spui, bă, nebunule, câți bani ai acolo. Înțelegi tu? E foarte simplu. Iar restul, înțelegi? Nu știți voi cu astea, că voi și așa sunteți habarnici, bă. Habar n-aveți pe ce planetă sunteți. Înțelegeți voi? Deci noi toți am plătit, mă, nebunilor. Că ați avut voi beneficiari de aia muiști? Da, știu. Și-au fost o grămadă de ăștia. Da, mă. Dar voi, mă, ați plătit. Nu eu. Nu. Voi ați plătit. Din banii noștri, mă, prostule. Înțelegi? Așa că cântă la altă masă, mă, tembelule. E foarte simplu. Nici o familie nu poate să cheltuie mai mult decât are. Trebuie să aibă niște venituri. Deci, aceste măsuri au fost niște măsuri corecte. Care sunt, mă, măsurile alea corecte? Ia enumerați-le, mă, că eu și fac cu capul, mă. Bă, nebunilor, mă, care sunt măsurile alea corecte, mă? Ha? Care? Cheltuirea banului public fără noi, mă. Asta știi, mă. Spune-ne ceva concret, mă. Nu că aveți deficit din cauza că sunteți handicapați. Aia știm că sunteți handicapați. De-aia trebuie să vă și puneți demisiile toți că sunteți handicapați, mă. Dar încercarea de a le suprapune pe un alt domeniu care este total diferit, și anume apărarea țării noastre și o graniță sigură în Europa de Est, în așa fel încât, când este ziua Marinei, oamenii să stea liniștiți pe faleză și nu să le cadă bombele. Alo, domnul, la Constanța nu pică bombe, domnul, toată lumea să plimă pe faleză liniștiți. Ce dracu fumați, mă, acolo, bă? Ce dracu, mă, cazi, mă, parlamentul ăla din numai
bombe visați și numai avioane. Ce visați voi, mă? Bă, mai veniți, bă, cu picioarele pe pământ, mă, că sunteți în aer, bă. Trezirea, mă, trepanaților. La Constanța este liniște, la Odessa cad bombele. Asta înseamnă că această apărare are un cost. Alo, domnul, ăla cu capul mare, ăla cu hardul mare, domnul, dar nu ne interesează de Odessa, asta vă explicam, orice român vă explică că nu ne interesează de Odessa, ne interesează de România, de Constanța, da, e ok, dar nu ne interesează de Odessa. Nu știu cum ați ajuns voi la Odessa din România. Bă, sunteți scăpiați, bă, nu mai fumați, mă, lăsați-vă dracu de fumat, de băut, nu știu, uitați-vă și voi la ceva normal la cap, bă, mereți, bă, vă plimbați și voi în aer, bă. Pe bune că în Parlament cred că se dă de alea Mega, Mago, Coco, Cica. Înțelegi? Și vă trepanați, mă. Și acest cost înseamnă că trebuie... Oleu, și acest cost, într-adevăr, este că va trebui să vă dați demisiile, bă, unul după altul. Iții, cu biții, cu miții, cu ștrul, cu ciuciu, cu toți boschetarii. Acasă, bă, acasă. Gata, vă ajunge în pula mea cât v-ați jucat bambilici. Gata. Mereți, faceți bastonașe, triunghiuri, nu știu, știți să vă fută tata din mormânt, să vă fută pe tăs, că deja m-am săturat de voi. Bă, eu m-am săturat. Românii cred că vă și scuipă în gură pe stradă. Dar sunteți toți o labă tristă cu un pișat, bă, nu știți altceva decât o labă cu un pișat și cu niște scursuri ordinare. Asta sunteți voi acolo, bă, niște pișați care numai butonați, dar nu știți ce, bă, concret, înțelegi? Bă, tot apărare, morți, răniți, trimitem bani, dar bă, pentru România, bă, nebunilor, voi sunteți pentru România, nu pentru Ucraina, nu pentru Moldova, nu pentru Australia, nu pentru Japonia, nu pentru nimica, pentru România, mă, pulelor, dați ceva concret, dacă nu acasă, bă, tâmpiților. O la revedere plăcută, că vreau să mă culc, că deja m-ați enervat.